Bună, dragilor! Sunt Mina Docinski, coautoarea cărții Femei în Cercul Unii și gazdă Cercul de Femei, iar astăzi, în cadrul forumului social, Prin furie și dincolo de ea, o am alături pe Oana Alina Dănilă, cu care o să vorbim despre neurografică, așa că, Oana, bine ai venit și îți mulțumesc din suflet că ai acceptat invitația noastră. Bună, Mina, bună tuturor! O să începem cu începuturile, îmi place mie să spun, și anume, sunt tare curioasă cum a fost experiența ta cu neurografica, cum ai intrat în contact cu tehnica asta, după aia cum a evoluat călătoria ta cu ea și cum e în prezent pentru tine. Păi, în urmă cu 2 ani de zile pe vremea asta, cred, cam așa, am scris pe un grup că aș dori să fac cursuri de olărit. Și la mesajul meu pe acest grup mi-a răspuns una din persoanele care a adus neurografica în țară că face un atelier de neurografică dacă vreau să particip. Și bineînțeles că, având baza asta de medic, m-a atras foarte mult cuvântul neuro. Când am auzit neuro, am zis clar, este ceva legat de creier și oare ce poate fi. Și asta m-a făcut să merg către atelier și să particip la primul meu atelier de neurografică, să fac primul meu desen. Și așa am ajuns să iau contact cu metoda. Ce m-a făcut să continui mai departe a fost că pentru prima dată în viața mea, în timpul acestui atelier, când desenam și făceam liniile neurografice, am simțit că face cineva masaj la creier. Deci, ca și cum cineva avea mâinile puse pe tot scalpul meu, dar nu era în scalp, era în interior. Am zis eu de multe ori, parcă zici că îmi făcea masaj pe foița durei mater, știi? Cineva. Multe, multe senzații din astea. Și m-a fascinat foarte tare conectarea asta cu corpul, cu zona asta a corpului, mai exact, unde nu prea am simțit neapărat activitate de-a lungul vieții mele. Și am avut foarte multe aha-uri și conștientizări în timpul desenului. Și atunci am rămas bucuroasă, surprinsă, impresionată de metoda asta și am zis clar, trebuie să caut mai mult și să văd despre ce este vorba. Așa că în lunile următoare s-a organizat primul curs de bază în neurografică, primul curs de bază în țară la noi, în România, și am fost printre primii care m-am înscris, am participat, l-am terminat. Și evident că luând contact așa direct și mai mult cu un neurografic, am vrut să continui mai departe și am făcut următorul nivel. La fel am fost printre prima serie, ca să zic așa, de nivel la care l-am urmat, nivelul specialist. Și a fost altă dragoste, adică a continuat dragostea asta față de neurografică, că m-am îndrăgostit de neurografică. Și rămâne pentru mine în continuare o iubire cu care am o relație și o voi continua către următorul nivel. Și cam așa a fost povestea pentru mine. Mă bucur foarte mult de bogăția de tehnici pe care o să explorăm în cadrul acestui forum, inclusiv, adică trece prin tot felul de experiențe care pentru unele persoane s-ar putea să fie ce e asta, cu ce se mănâncă, e un lucru interesant de care n-am auzit niciodată și um, mi-ar face plăcere dacă poți să spui câteva cuvinte, ca și cum ai explica unui copil de 5 ani ce înseamnă neurografica, ce presupune această tehnică. Super, Mina, 5 ani are băiețelul nostru și știe neurografică și explicația este că ne punem o intenție sau un obiectiv, lucrăm cu o temă în desen și începem să desenăm niște linii care au această um,
cum să zic, au niște principii aceste linii neurografice ca să fie neurografice. Și în timpul în care desenăm, ne conectăm la interiorul nostru, la tema noastră, la corpul nostru și urmărim pașii din neurografică. Neurografica are un algoritm de bază, adică sunt aceiași pași care se urmează mereu în fiecare desen. Desenul poate fi diferit, adică să aibă o compoziție diferită, însă acești pași se repetă întotdeauna. De aceea și poartă numele algoritm de bază, care se urmărește în fiecare desen, ca să ajungă la rezultatul pe care și-l dorește persoana cu care lucrează. Ideea cu desenul de neurografică este că el întotdeauna caută să găsească o soluție, cel care desenează să găsească o soluție la tema sa pe care o lucrează. Adică nu e un desen așa pur și simplu de dragul de a desena. E dorința de a schimba ceva în viața sa, în interiorul său, în timpul în care face desenul. Și e simplu, nu trebuie nicio altă abilitate anterioară. Poate desena oricine care poate ține marker, creion în mână. Și cam atât. Poți să ne arăți că știu că ai la îndemână unul dintre desenele pentru cei care nu știu cu ce se mănâncă neurografica, cum ar arăta un astfel de desen? Ok. Unul pe care astăzi am avut o sesiune de 1 la 1 și în timpul sesiunii respective am ghidat pe cineva să facă un algoritm. Chiar pe mine. Așa. Și el arată cam așa. Nu este finalizat desenul meu. Am trecut împreună cu tine prin acești pași, însă nu este terminat. Acesta a avut rolul doar de ghidaj. Mm. Este important ca odată deschisă tema să aibă și finalitate, adică să fie terminat desenul. Chiar dacă nu se întâmplă să fie asta în ziua respectivă, din diferite motive, recomandarea este să finalizăm desenele când deschidem acest spațiu. Pentru că am menționat că ai arătat fix desenul din sesiunea noastră, mai aveai și alte desene și credeam că o să arăți altele. Aș vrea să spun câteva impresii despre cum a fost pentru mine sesiunea și cum înțeleg eu și să mă completezi aici dacă simți tu nevoia. Dacă ar fi să explic ce înseamnă pentru mine din experiența avută, este că atunci când las controlul, cumva nu încerc să fac nimic și doar las mâna să ghideze acele linii, e ca și cum aș trasa niște căi neuronale, dar pe hârtie, care să mă ajute să ajung la acea soluționare și nu este nevoie să arate a nimic sau poate să arate a ceva, pur și simplu e ca și cum aș desena în capul meu o cărare pe care eu o pot urma, o pun pe hârtie, deci o materializez și undeva pe parcurs o să ajung să și acționez. Nu e nevoie foarte mult să înțeleg cu mintea neapărat punct cu punct și virgulă cu virgulă, ci mai degrabă să îmi folosesc mintea așa cum cred că poate nu suntem obișnuiți să ne-o folosim, ci mai degrabă să ne lăsăm ghidați de ce se trezește în noi, ce conștientizări avem, inclusiv modul în care alegem să desenăm. De exemplu, eu am început să fac cu creionul la început. Am zis cumva dacă greșesc să pot să o șterg sau aia au fost la desenul de test. Sunt lucruri foarte interesante de recunoscut ca pattern-uri de gândire.
Deci pentru mine a fost o experiență interesantă să mă conectez și pentru mine clar vreau să-mi impun desenul, să-l văd și să mă conectez de fiecare dată la ce, ce mi s-a revelat și îmi place foarte mult că folosești journaling și înainte și după sesiune pentru um, pentru conectarea cu intenția, cum ai spus și tu, sau obiectivul, sau ce ne dorim să obținem de la o sesiune de neurografică. Într-adevăr, Mina, mulțumesc că ai adus. Foarte faină a fost sesiunea cu tine. Mi-a plăcut ce aha-uri și ce conștientizări ai avut tu. Într-adevăr, vreau să aduc faptul că este vorba despre lumea interioară, care noi, în general, acționăm în conștient în mare parte din zi sau din starea asta de conștient. În timpul desenului se ridică la suprafață lucruri din subconștient, practic din lumea asta invizibilă, care nu este palpabilă, și atunci o facem vizibilă prin desen și putem să îi dăm ceea ce dorim, să transformăm, că de fapt asta facem prin desen. Ne transformăm interiorul. Ori atunci când noi umblăm în mare parte din zi înconștient și nu știm exact care sunt tiparele din care funcționăm, mecanismele de protecție pe care le avem, neștiind despre ele, atunci tot cu ele funcționăm. Și asta face neurografica, schimbă un anumit tipar. Îl face și vizibil și îl și schimbă. Bineînțeles că asta nu se întâmplă într-un singur desen. Fiecare desen pe care îl face persoana îi creează aceste căi neuronale noi pentru această temă pe care o lucrează. De asta este și recomandat să fie trecută tema prin mai multe desene sau prin mai mulți algoritmi. Și astfel că la fiecare desen, de exemplu când se folosește aceeași temă, apar din alte straturi, alte lucruri noi, se ridică la suprafață. Și chiar asta se și întâmplă, se accesează diferite straturi de conștiință în timpul desenului. Mhm. Ce mi se pare mie de adus este um, pentru mine este ușor să intru într-o experiență nouă fără să am așteptări sau fără să trebuiască neapărat să înțeleg sau să-mi explic cu mintea conștientă ce se întâmplă, ci pur și simplu să încerc și să văd ce vine experiența, ce mi-aduce experiența spre mine și următoarele zile sau următoarele săptămâni să fiu în observare, pur și simplu, la tema pe care am adus-o în desen, să observ ce se întâmplă, pur și simplu. Și cred că asta e cumva un aspect important cred că pentru persoanele care au nevoie de răspunsuri și de ceva super concret, ar părea ce cu liniile alea, ce se întâmplă acolo, ce e aia? Nu face nimic și mai degrabă din partea mea personală, pentru că eu mi-am dorit să am această experiență înainte să avem interviul, e ca orice alt lucru pe care îl abordez în viața mea, să încerc și să-mi formez propria părere și să văd cum este experiența pentru mine și să îi dau timp să lucreze pentru mine și să nu trebuiască să fac eu cumva așa cu atașament că trebuie să primesc o rezolvare sau să se întâmple lucruri, ci să le las să se desfășoare. Super, Mina. Mulțumesc pentru completare. Într-adevăr, și acest aspect, că suntem foarte diferiți și fiecare va percepe prin sistemul lui de valori, prin experiența pe care a avut-o în viață, prin experiența pe care o are și cu corpul chiar, cu cât are și altă practică pe care o face cu corpul, simte diferit și desenul. Și fiecare persoană o să aibă altă senzație, altă conștientizare, altă aha, deși lucrează poate aceeași temă și chiar același desen, același algoritm.
suntem foarte diferiți și unici. Mhm. Um, și ce n-am adus este că am apreciat foarte mult răbdarea ta. Am simțit așa, m-am simțit calmă și relaxată și susținută și sprijinită. La un moment dat am avut așa o conștientizare foarte puternică pe care am simțit să o și notez, dar și să stau câteva clipe în tăcere să mă conectez cu ea. Și te-am simțit așa că ia-ți tot timpul de care ai nevoie. Um, Pentru mine, modul în care ai ghidat, modul în care ai explicat, modul în care mi-ai adus această tehnică a fost așa foarte centrată, foarte așezată, foarte um, calmă. Mi-a prins foarte bine. Cred că poate să fie în sine o activitate în care mă deconectez de la foarte multe gânduri și foarte multe lucruri care poate mă perinde și pur și simplu să las subconștientul să vorbească cu mine într-un alt mod decât sunt eu obișnuită, că fac foarte mult journaling, ci pur și simplu să las mâna să creeze niște forme și din formele alea să văd ce mi se revelează. Mulțumesc, Mina, și eu pentru încredere. Oana, și acum aș vrea să facem legătura și cu tematica forumului nostru social, și anume furia, și să te întreb care a fost relația ta cu furia, cum este ea în prezent, cum o trăiești tu, care este realitatea ta, în realitatea ta, cum este furia. Mina, eu sunt destul de conectată cu emoțiile mele, cu toate, inclusiv cu furia, căreia îi dau spațiu să fie și, într-adevăr, prin neurografică, nu este singura metodă pe care o folosesc în viața mea. Sunt în formare în practica somatică TRE, Trauma and Tension Releasing Exercises, și le jonglez pe amândouă, și neurografică și practica de TRE. Fiecare aduce o altă dimensiune de reglare sau de reglare emoțională. Și acum că vorbesc despre neurografică, sunt algoritmi de desen care sunt specific creați pentru a descărca o emoție prin desen și a o transforma. Și cel mai fain lucru, pe lângă toate desenele de neurografică, sunt superbe, referitor la acești algoritmi, este interesant că e o stare pe care eu o am față de o anumită situație sau chiar față de o anumită persoană, și în timpul în care fac acest desen specific, acest algoritm specific de descărcare emoțională, se transformă toată situația pentru mine. Și cel mai fain este nu doar că se transformă în prezent, că așa am făcut diferite practici până să ajung la neurografică. Starea asta se menține pe termen lung, pentru că când desenez, exact asta se și întâmplă, îmi creez rețele neuronale noi, pentru că fac un lucru nou față de o situație pe care am mai trăit-o și practic îi schimb tiparul. Și atunci eu nu mai am aceeași reacție la același stimul, la aceeași situație, prin desen. Și să înțeleg că atunci când ești în situații emoționale și când se găsește contextul potrivit, la tine vine la îndemână fie o practică cu TRE sau pur și simplu pui mâna pe o foaie și te conectezi și explorezi prin neurografică. Uite, am la mine aici, Mina, inclusiv neurografica poate fi făcută pe orice hârtie și cu pixul, nu neapărat cu markerul. Iar ce am făcut noi astăzi, acest algoritm, putem să-l facem pe orice foaie. Chiar ai zis adineauri, știi, dacă e contextul potrivit. Pentru neurografică, dacă am un pic și un bon fiscal, e suficient să fac asta. Și mi s-a întâmplat, am avut o situație în care am plecat
de acasă o perioadă mai lungă de timp, fiind cumva printre primele dăți când plecam și lăsam copilul acasă, fără mine, așa de multe zile și când eram pe drum, eram în tren, aveam senzația asta de teamă, de anxietate, de dacă o să fie totul bine și mi-am scos foile pe tren, mi-am desenat starea asta și apoi s-a schimbat totul pentru mine. Adică nu am mai continuat să am pattern-ul ăsta. Și ce vreau să subliniez este contextul potrivit, cât am o foaie și un pix, pot să fac asta. Oriunde. Doamne, dar trebuie să zic asta, când mi-a venit așa în minte, ce interesant este când stau să mă gândesc câtă bogăție aduce formul ăsta social. Mă gândeam, unii când sunt furioși pun mâna pe topor și unii când sunt furioși pun mâna pe un pic și o foaie de hârtie. Ce înseamnă să fim expuși la diferite modalități de a ne trăi emoțiile și că sunt atât de multe și tehnici și experiențe și persoane care să ne ghideze, ca să ne trăim emoțiile într-un mod în care să fie benefic pentru toți din jurul nostru și că doar avem nevoie să fim expuși, adică doar am nevoie să văd că există și pe aia să-mi dau șansa să mă deschid, să văd ce poate să fac o anumită tehnică și poate nu rezonez cu toate, nu trebuie să fie toate pentru mine. Dar dintre astea pe care le încerc, poate găsesc una sau două care îmi sunt foarte dragi, așa cum văd că sunt și pentru tine, și TRE și neurografica, care într-adevăr funcționează pentru mine și reușesc să mă duc într-o stare de centrare în care mi este la îndemână, mi este ușor, poate pentru unele persoane este shaking sau dans, pentru unele persoane ar fi cu vocaliză, cu vocea. Fiecare are o modalitate care parcă așa îi se potrivește ca o mănușă. Și atunci de asta mă bucur foarte mult că ai acceptat invitația noastră, pentru că sunt absolut convinsă că sunt persoane care o să vadă interviul sau o să vină la atelierul tău, care o să rezoneze cu acest mod de a-și explora și a se conecta cu propriile emoții. Ah, Mina. Acum, în timp ce spuneai lucrurile astea de câte multe forme de a reuși să ne petrecem prin emoții și mai ales prin emoția de furie, mi-am amintit că și eu fac shaking, nu neapărat tot timpul. Adică ca practică constantă am neurografica și TRI-ul. Însă mă regăsesc în contexte în care am acasă niște tobițe și mai bat la tobițele astea cu Vladimir, ne mai jucăm, mai manifestăm prin sunete, sunete lăsate libere, adică chiar poate părea pentru unele persoane că este un țipat, dar pur și simplu ne manifestăm liber ce simțim în moment. Și de dansat am mai făcut. Deci, da, așa este, mare bogăție. Am văzut și eu ce aduc colegii din forum și este foarte bogat. Și cred că ce ajută foarte mult prin aceste conversații, care este un interviu scurt în jumătate de oră, dar consider că experiența în sine poate să vorbească mai mult, este că efectiv poate sună ciudat. Ce se întâmplă în cadrul unui desen sau ce se întâmplă când fac fake laughter, yoga, ce mai înseamnă și asta? Și pur și simplu să-mi dau seama că sunt și alte persoane care poate mai urlă câteodată așa de nebun prin sufragerie sau poate se duc în pădure sau poate mai sunt persoane care se scutură de toate cele sau că pun mâna pe o foaie de hârtie, cumva să înțeleg că poate la un nivel sau altul intuiesc că îmi spune corpul și poate vibrează într-un fel care spune, hei, uite, vreau să facem asta pentru că îmi pare bine. Deci, cum ai spus și tu, că am niște tobițe pe aici, cam fac mare parte din lucrurile care se adresează, dar poate nu sunt la nivel conștient că sunt resurse pentru mine și le pot folosi. Dar ne lipsește educația să știu că și bătând într-o tobă
sau și desenându-mi emoția, aș putea să mă conectez cu ea. Mhm. Da, Mina, acesta mai trezit în mine în timp ce vorbeai tu acum. Era că am făcut cu Silvi câteva sesiuni de laughter yoga, apropo de stare de spirit, iar într-una din ele aveam alte emoție, mă simțeam destul de tristă și iar mi s-a schimbat starea. Și la faptul că facem multe lucruri inconștient, chiar am participat la o prezentare despre voce și din toate elementele pe care persoana asta era un coach vocal, această persoană. Din toate elementele pe care le aducea, eu ziceam, păi asta fac cu copilul. Adică, by nature, nativ, instinctiv, așa este, facem multe lucruri, cărora nu trebuie neapărat să le punem uh, o descriere, o formă, dar sunt convinsă că sunt multe persoane care fac în viața lor diferite lucruri instinctiv, de reglare, coreglare, autoreglare. Da, și asta ziceam că odată ce sunt aduse din zona asta de instinctiv și la nivel conștient, hei, ok, înțeleg că asta mă ajută, data viitoare pot să aleg în mod conștient să mă conectez cu o anumită acțiune sau o anumită practică, chiar atunci când am nevoie. Adică să nu mai fie doar instinctual, ci pur și simplu să încep eu să fiu la volan, ca să spun așa, și să mă ajut în mod constant și conștient. Și să înțeleg că am capacitatea asta și puterea să o fac. Mina, aș vrea să mai aduc și eu faptul că am făcut de câteva ori cu copilul meu niște măzgălituri pe foi și cumva îl ghideam. Uite că poți să-ți arunci furia aici pe desenul ăsta printr-o măzgălitură, ceva de genul ăsta, așa. Și apoi poți să-l arunci și să-l mototolești și la revedere. Și arunci emoția respectivă. Și n-am mai făcut de foarte mult timp treaba asta cu el, iar zilele trecute îi spuneam că, uite, mami o să aibă un interviu și mă întreabă, da, ce înseamnă, i-am povestit și zic, uite, o să vorbesc un pic despre neurografică, despre cum poate să-i ajute pe oameni de senul să se relaxeze și poate să nu mai simtă furioși. La care el zice, e simplu, mama. Păi, uite, și zic, da, e simplu, da. Cum faci? Și a zis el că mă zgălește și mă totolești pe aia și o arunci. Și e foarte simplu. Și vreau să subliniez că un copilaj de 5 ani a reținut el, nici nu mai știu când am făcut, că a trecut destul de mult timp. Și cu siguranță, cu cât suntem expuși la lucruri care ne pot fi de folos, alea cu care rezonăm, să le repetăm și să le aducem conștient în viața noastră. Mai avem 2 minute din interviul nostru și m-aș bucura să aud de la tine dacă simți că mai e ceva important de transmis când vine vorba de neurografică, ceva de reținut pentru cei care urmăresc. Mina, este de experimentat. M-a întrebat multă lume cum este, dacă pot să le zic mai multe despre neurografică și este una din practicile sau din acțiunile care vor fi înțelese după ce vor fi făcute. Înțelegerea urmează experiența și să se expună acestei practici, desen și să aibă o proprie experiență. Ok, și vrei să ne spui și când o să ai o activitate cu neurografică în luna martie? Da, pe 24 martie, webinar de 3 ore, în care o să avem o introducere, vorbim un pic despre neurografică, despre ce este ea și apoi vom face împreună un desen complet cu toți pașii dintr-un algoritm. Cu o temă aleasă pentru toată lumea. O vom explora împreună și apoi o vom desena. 24 martie, de la ora 1 la ora 4, online. Și eu vă aștept în cerc de femei.
să explorăm care este relația noastră cu furia în 29 septembrie, seara de la ora 18. Mulțumesc foarte mult, Oana. M-am simțit foarte bine alături de tine și îmi place foarte mult să percep pasiunea pe care o ai și se simte din modul în care vorbești și cum prezinți cât de mult ți-ai luat tu din această tehnică și sper să ajungă la cât mai multe persoane care se conectează cu astfel de practică. Mulțumesc și eu, Mina. O seară frumoasă. Te-am pupat! Ceau!